frunzele, ce pentru cei mai mulți sunt nesemnificative, neimportante și încurcă. Adesea ele sunt arse și nu este bine. Cel puțin dacă ai o grădină, fie de legume, fie de flori, este chiar foarte ok să fie acoperită acea grădină, acele paturi de legume, de flori, de indiferent de ce este, să fie acoperită cu frunze. Pentru că ele, pe lângă că protejează plantele ce sunt în pământ, ca și florile sau usturoiul de toamnă ce se plantează în această perioadă, ele mai au un rol și acela de a se transforma în nutrienți pentru viitoarele plante. Deci, da, mie una îmi plac. Așa că astăzi o să adun cel puțin o parte din frunzele de aici. Nu cred că o să-mi ajungă frunzele din această parte, dar o să profit de ele, o să le iau și o să le duc în grădina din față unde am florile. Pe lângă rolul de a proteja plantele ce se află în pământ și de a le oferi nutrienți odată ce se descompun frunzele, mai au un rol și acela de a încetini creșterea buruienilor. Deci, eu mă bucur. Acesta este primul an în care testez frunzele în grădină și sper să am rezultat. Și așa arată după ce am umplut rondourile cu frunze, cel puțin o parte din ele, pentru că acesta și cele două de acolo sunt umplute cu frunze. Restul nu, pentru că nu am avut. Acolo am avut doar puține frunze și în rest nu. Și spuneți voi acum dacă eu nu am un ghinion maxim. Acum câteva zile am vopsit pomii. Am văruit pomii, i-am dat cu var. Și am dat undeva după amiază. Până când m-am gândit să dau și bordura de cărămidă, a fost destul de târziu. Nu știu dacă mai durat vreo 2 ore, 3 ore maxim și a venit ploaia. Și nu a anunțat ploaie, cel puțin era senin atunci când am dat cu var. Și nu a apucat să se usuce ca lumea și s-a cam dus varul, așa că va trebui zilele următoare să mai prepar încă o dată și să mai dau cu var. Și mai ales să am grijă să nu vină din nou ploaia, cel puțin, nici nu știu cum o să fac, cred că o să văruiesc de dimineață, ca până după amiază seara să se usuce, pentru că este groaznic. Nu arată rău, adică pe pomi s-a cam uscat varul, dar pe bordura de cărămidă, cel puțin pe acolo unde era mortar, unde a rămas parte de beton mortar, s-a prins destul de bine. În rest, aceea, pentru că este o cărămidă din aceea foarte moale, poroasă, restul sunt din acelea foarte tari. Iar pe acelea foarte tari s-a cam spălat varul. Nu de tot, dar da, aceea este tot așa poroasă,
S-a prins destul de bine varul, restul nu prea. Din depărtare se vede cât de cât ok, din apropiere este groaznic, sincer. Pe partea aceea, iarăși la fel, unde am avut var ca lumea, concentrație destul de bună de var, a fost ok. Restul unde am mai amestecat cu apă, pentru că deja a început să se întărească, arată cam așa. Și nu arată deloc bine. Aici iar la fel, a rămas destul de bine varul pe el. Și toate frunzele care au picat de aici, oricum sunt acolo. Am mai completat cu altele, nu am avut pentru tot rondou frunze, dar o să merg pe deal și o să mai iau frunze și o să completez absolut toate rondourile. Și zilele următoare voi vopsi din nou. Și cred că o să pun mai mult aracet, pentru că nu arată deloc bine. Dar aici iarăși la fel, unde am dat prima dată, a rămas cât de cât alb, dar nu așa cum m-aș fi așteptat să rămână. Și la fel pe acel rondou. Dar, da, asta este. Asta este, de cele mai multe ori din greșeli învățăm și o să încerc zilele următoare să mai fac încă o tură, să o fac într-o concentrație mai mare de var și de aracet. Poate așa va ține cumva pe cărămizi. Sper, cred. O să mai citesc să văd ce alte variante mai există de a vărui cărămizile și să rămână cât de cât albe. În afară de vopsele din acelea de piatră sau... Na, pentru că în momentul de față nu aș vrea ca să dau cu vopsea de piatră. Adică nu aș vrea să investesc o sumă foarte mare în partea de cărămidă, de bordură de cărămidă, pentru că îmi place cum arată și nu îmi place în același timp. Nu știu dacă va rămâne cărămida aici definitiv sau voi face acele pavaje foarte micuțe cum am sus pe alea de la trepte. Și nu știu exact ce anume vom face. Sau ori pavaje din acelea de bordură, sau aș mai încerca să le zidesc cumva și să le fac cumva mai drepte. Integrăm și cărămizile în ceva mai modern un pic. Cam asta ar fi cu cărămizile. Și în ceea ce privesc trandafirii, nu sunt unși. Sunt lăsați să crească așa cum au crescut din august, de când au fost mutați aici, până acum. Nu i-am tăiat, nu i-am curățat, nu i-am tăiat mai de jos, adică 20-30 de centimetri de la sol ar fi trebuit să vin să-i tai și să le formez cumva acolo ca un vas, ca să aibă, să fie frumoși la anul, să aibă o formă mai frumoasă. Nu am făcut acest lucru pentru că totuși vine iarna și s-ar putea să mai înghețe din partea de vârf tăiat. Și atunci nu aș fi făcut decât să-i afectez și să-i tai mai de jos și să nu crească la fel de frumos. Încă mai sunt trandafirii cu boboci, încă mai înfloresc o mare parte din ei și arată chiar foarte frumos. La fel aici este destul de chel. Voi mai aduce de pe deal frunze, dar boboci. Dar acesta nu cred că era de... și acesta nu este din acela urcător, ci mai degrabă, pentru că nu am avut urcător culoarea aceasta, ci mai degrabă este unul tip arbust, dar nu îl mai mut de aici. Știam că am doi roșii și din câte se observă nu sunt aceștia. Da, nu știu acela ce culoare este, dar acesta sub nicio formă nu este roșu. S-a decolorat acea pânglicuță pe care am pus-o și nu am mai știut în vară de care este. Știam că i-am plantat pe amândoi, unul lângă altul, dar asta e. O să încerc să-l dirigez în primăvară.
el oricum crește destul de înalt și s-ar putea să mă descurc cu el. În primăvară o să încerc să-l dirijez pe arcadă, dar să merg cumva cu el o parte de lăstare așa, după ce l-am prins aici, cu ăsta să mă duc în partea aceasta, pentru a-i da mai mulți lăstari, pentru că odată lăsat drept nu vor da lăstarii atât de bine și în timp se va lemnifica partea aceasta și nu va mai avea creșteri, va fi destul de chel. Dar asta o voi face în primăvară, nu o voi face acum. Și pomii fructiferi, la fel, nu i-am curățat, prefer să-i curăț tot în primăvară, să nu fie afectați pe timpul iernii. Acesta este tot un prun din acela cu prunele mari, rotunde, și l-am păstrat aici și am făcut un rondou frumos, nu mă încurcă, arată chiar foarte bine. La fel și acești doi vișini, chiar dacă sunt cumva în rondou, în partea aceea nu am plantat absolut nimic pentru a putea pune scară și să culegem vișinele din ei, să nu ne încurce cu absolut nimic în momentul în care culegem vișinele. Și la fel nu i-am curățat, o să vreau să tai cumva din mijloc câteva crengi ca să putem să ne suim în ei și aș încerca să le reduc cumva înălțimea de la coroană. Nu încurcă cu absolut nimic că sunt atât de înalți, din contră, mie chiar îmi plac așa înalți, dar nu știu, cum a fost toată livada din jur și au fost destul de îngrămădiți pomii, ei au crescut destul de înalți și cumva foarte înguști, nu s-au dezvoltat așa cum ar fi trebuit să se dezvolte. După cum vedeți, și acesta este destul de înalt, parcă ar fi un cilindru. Și în orice caz, în partea de sus nu ajungem deloc să culegem vișine. Deci va trebui să le reducem înălțimea cam undeva cam așa, la cum îmi dau eu seama. În ceea ce privesc pomii fructiferi, tunsul lor, curățatul de crengi și așa mai departe, cred că o să apelăm la cineva care cunoaște mai bine acest domeniu. Noi cât de cât acolo cam știm ce trebuie să facem, dar s-ar putea să-i ciontim destul de rău. Și parcă nu aș vrea acest lucru, la fel și cu prunii din fața grădinii de la stradă și nu aș vrea să arate chiar atât de rău prunii și vișinii la anul. Așa că o să apelăm la cineva care se pricepe. Nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut și acest video și ne revedem în următorul. Pe curând!